Ai devenit de curând mamă și te întrebi ce ar trebui să mănânci ca să-ți fie bine și ție, dar mai ales bebelușului? Rămâi aici pentru a afla câteva informații importante. Sunt doctorul Șerban Damian, nutriționist la Centrul Superfit din București, iar tu te afli pe canalul meu, locul unde vorbim pe un ton relaxat despre nutriție și un stil de viață sănătos. Înainte de a începe, nu uita să te abonezi. O alimentație sănătoasă, echilibrată, cu nutrienții necesari organismului este esențială pentru fiecare dintre noi. Dar când vorbim despre o proaspătă mămică, atunci alimentația este cu atât mai importantă. De ce? Pentru că nu va fi doar ea afectată, ci și bebelușul pe care îl alăptează. Un nou născut ne schimbă viața radical și trebuie să știm cum să ne organizăm pentru a preveni problemele. Gătitul sănătos, mâncatul la ore fixe, dormitul atât cât trebuie, hidratarea sunt doar câteva aspecte de care trebuie ținut cont. Hai să vedem ce e de făcut. Ai grijă la aportul de vitamine și minerale. Dragă mămică sau viitoare mămică, este bine să ai o alimentație compusă din 3 mese și 2 gustări zilnic. Consumă cu încredere carne de curcan, pui sau vită, pește, ouă, lactate, brânzeturi. De asemenea, este recomandat să alegi fructe și legume cât mai variate, cereale integrale, nuci, semințe, leguminoase și minim 6 pahare de apă pe zi sau ceaiuri neîndulcite. Te asiguri astfel că ai un aport optim de vitamina A, acid folic, vitamina C și D, acizi grași omega-3, proteine, fier, zinc, calciu. Trebuie să știi că multe dintre substanțele conținute de alimentele consumate de tine vor influența consistența laptelui matern, culoarea și gustul acestuia. Află că multe dintre alimentele sănătoase, pe care este bine să le incluzi în dieta zilnică, te ajută stimulând producția de lapte. Dacă vrei să ai suficient lapte pentru micuț, atunci consumă zilnic cereale integrale. De exemplu, dimineața consumă fulgi de ovăz cu lapte sau cu iaurt, iar pe durata zilei mănâncă năut și legume cu frunze verzi, spanac, brocoli, cale, lobodă, urzici, stevie, salată verde. De asemenea, consumă și migdale, caju, alune, semințe de susan, de in, de cânepă, de floarea soarelui sau de dovleac. Atenție însă, este bine să le consumi crude, nu prăjite. Și nu uita să le hidratezi înainte de a le consuma. Ține-le în apă rece câteva ore sau peste noapte dacă vrei să le consumi dimineața la micul dejun sau la prima gustare a zilei. Ia în calcul numărul caloriilor consumate. Atunci când produci lapte matern, organismul tău are nevoie de un aport mai mare de energie. De aceea este bine ca atunci când alăptezi să consumi cu 500 de kilocalorii mai mult decât de obicei. Așadar, ar fi recomandat să ajungi la 2200-2500 de kilocalorii pe zi. Cel mai bine ar fi să consulți un nutriționist care să-ți realizeze un program alimentar cu alimentele pe care le poți consuma în această perioadă. Laptele matern conține aproape 90% apă. Îți dai seama cât de important este să te hidratezi și în această perioadă. Doar dacă vei bea suficientă apă, vei putea avea o lactație sănătoasă, vei evita deshidratarea și îi vei oferi micuțului tău sau micuților tăi, dacă ai gemeni, un lapte sănătos și plin de nutrienții necesari. Asigură-te că bei între 6 și 8 pahare mari cu apă zilnic. Poți să bei și ceai neîndulcit, dar ai grijă ce fel de ceai bei. Ideal ar fi să bei ceai din plante și să nu fie prea concentrat. În niciun caz să nu faci abuz de ceai negru sau ceai verde. Ar fi bine chiar să le eviți în această perioadă. Există alimente ce pot provoca bebelușului colici abdominale, o stare de iritabilitate și chiar tulburări ale somnului. Pentru a nu avea astfel de probleme, evită să consumi alcool. Poți bea o bere de ghimbir, o limonadă, un suc de fructe, dacă simți nevoia să bei altceva decât apă sau ceai. De asemenea, dacă ești fan ciocolată, încearcă să te abții în perioada în care alăptezi. Poți consuma deserturi de preferat făcute în casă, în care ai adăugat pudră de roșcove. Pudra de roșcove este un locuitor ideal pentru cacao, foarte sănătoasă și cu un gust aparte. Poate părea greu, mai ales dacă este prima experiență de acest gen, dar cu toți știm că este mai simplu să prevenim decât să reparăm. Și când este vorba despre un copil nou născut, ce nu face o mamă, nu-i așa? Sper că aceste informații ți-au fost de folos. Dă un like acestui video și nu uita să te abonezi la canalul Dr. Damian.